prea cucernici părinți și dragi tineri. Am venit cu multă bucurie să stăm câteva minute împreună. Eu sper că aici v-ați simțit bine și ați realizat lucruri frumoase. Și vă voi spune că într-o lume în care sunt atâtea probleme, inclusiv de natură spirituală, e nevoie de tineri cu minți ca și voi. De aceea mă voi opri la două citate din Sfânta Scriptură. Unul este luat de la Sfântul Apostol Pavel, care vă este adresat direct vouă. Și este luat din Epistola către Filipeni, din capitolul 2, versetul 15. Oarecum este un îndemn, dar în același timp este un testament de suflet pe care, uite, vi-l fac eu în seara aceasta. Și zice Sfântul Pavel aici, unor tineri de atunci, dar și vouă celor de astăzi, ca să fiți fără prihană și curați, fii al lui Dumnezeu neîntinați, în mijlocul unui neam rău și stricat, întru care străluciți ca niște luminători în lume. Acum eu nu vreau să-i batjocoresc pe ceilalți copii sau pe ceilalți tineri, dar lucrul acesta îl face Sfântul Pavel, că zice că voi, cei cu minți, trăiți în mijlocul unor tineri răi și stricați, între care voi străluciți ca niște luminători în lume. Acesta este un text de Sfântul Pavel. El s-a preocupat mult de educarea copiilor. Unii dintre ucenicii săi tineri au ajuns și episcop, de pildă Timotei. Lui Timotei îi spune concret ce virtuți să pună în practică așa în mijlocul unui neam rău și stricat. În Epistola către Timotei, în capitolul 4, în prima epistolă, în versetul 12, zice așa Sfântul Pavel, nimeni să nu disprețuiască tinerețele tale, ci fă-te pildă credincioșilor cu cuvântul, cu purtarea, cu dragostea, cu duhul, cu credința, cu curăția. O să seamă de virtuți pe care voi le puneți în practică și, dacă ajută Dumnezeu, îi contaminați și pe alții. Adică să fiți exemplu credincioșilor cu cuvântul. Un tânăr credincios vorbește manierat, adică nu înjură. Nu vorbește trivial, ci să face pildă celorlalți cu cuvântul lui frumos, așa. Din toate punctele de vedere, inclusiv din punct de vedere literar. Cu purtarea. Un tânăr cu minte și credincios nu e bădăran. Cu dragostea. Un tânăr cu minte e elegant și știe lega prietenii frumoase. Un băiat cu o fată sau o fată cu un băiat. Și cu dragostea, ei sunt exemplu pentru ceilalți. Cu Duhul și cu credința. Adică credința celor preocupați de lucrurile sfinte, credința voastră, trebuie să influențeze și credința celorlalți, care poate nu merg așa de des la biserică. Și până la urmă cu curăția. Un tânăr cu minte nu își permite să trăiască oricum, așa cum își permit ei alții să facă toate prostiile posibile, pentru că până la urmă, felul în care ne comportăm când suntem tinerei are repercursiuni în viața noastră.
Acum am zis că vă mai dau un exemplu. Vă dau un exemplu din prorocul Daniel. Știți că în Vechiul Testament sunt patru proroci mari. Daniel, Ezechiel, Isaia și Ieremia. Ei, prorocul Daniel a trăit pe vremea când evreii au fost duși în robie în Babilon. Și acolo în Babilon. Nu erau preocupări religioase, elevate, frumoase, așa cum învățase Daniel acasă. Nu numai Daniel. Erau patru prieteni ei, tare cu minte. Daniel, Anania, Misael și Azaria. Au fost duși în Babilon și regele a poruncit ca să fie aleși cei mai cuminți copii, cei mai chipeși, cei mai arătoși din punct de vedere fizic și să fie școlarizați pentru că apoi să poată sluji la casa regelui. Și ce s-a întâmplat? Au fost puși într-o dilemă. Ei au fost învățați de acasă să se roage, să postească și ajung acolo în Babilon, unde erau cu alți copii care nici posteau, nici se rugau. Și l-au solicitat pe cel ce era conducătorul lor să-i lase pe ei să nu mănânce când îi zi de post bucațe cu carne și toate celelalte, să-i lase să mănânce verdeturi. Și supraveghetorul le-a zis, eu vă las, dar mi-e frică că veți fi mai slabi, mai trași la față și voi fi vedeți de rege. Iată să vedeți ce s-a întâmplat. Citim în cartea lui Daniel, în capitolul 1, începând cu versetul 12, ce a zis Daniel supraveghetorului. Încearcă cu servii tăi 10 zile și dă-ne să mâncăm bucate din zarzavatul și să bem apă. Apoi să te uiți la chipurile noastre și la chipul celorlalți tineri care mănâncă din bucatele regelui. Și cum ți se va părea, așa să faci cu supușii tăi. Atunci el a ascultat această rugăminte și a încercat timp de 10 zile. Și după un răstim de 10 zile, ei arătau mai frumoși, mai atletici la trup, decât toți tinerii care mâncau din bucatele regelui. Așa că nu suntem noi primii care încercăm să fim cuminți. Au fost și alții înainte. Vezi, zice, da, Daniel a trăit tare de mult înaintea Domnului Hristos. E adevărat. Dar vă dau niște exemple mai recente. Vedeți pe calendar, în 12 mai, e trecut un sfânt pe care îl cheamă Ioan Valahul. În viacul al 17-lea, turcii veneau în țările române, luau tineri adolescenți cu arcanul și îi duceau la Istanbul ca să-i facă ieniceri. Și într-un convoi de tineri pe care i-au luat cu Sila de acasă, era și Ioan Valahul. Pe cale înspre Constantinopol sau înspre Istanbul, cum l-au numit turcii, unul dintre ofițerii turci a vrut să atenteze la puritatea lui Ioan Valahul. Să vede că și pe atunci erau oameni zăpăciți, nu numai astăzi. Acum astăzi, observați voi ce se întâmplă în lume. Ba chiar este oarecum propagată această neputință a homosexualității. Ei, asta a vrut să facă ofițerul turc cu Ioan Valahul.
Ioan Balacu n-a permis. S-au încăierat, Ioan Balacu l-a lovit, ofițerul turc a murit. Urmarea a fost încătușat Ioan Balacu și dus la Istanbul, dat în mâna femeii ofițerului, ca să facă ceva vrea cu el. După codul lor penal, a omorât în turc, trebuia să-i tăie capul. Și femeia era și ea o păcătoasă. Ioan Balacu, fiind un băiețel chipeș, frumos, și-a pus gând rău pe el. Dar Ioan Balacu n-a vrut nici să fie desfrânat. Și dacă n-a vrut, ce s-a întâmplat? S-a pus în aplicare codul penal. Și bietul Ioan Balacu și-a pierdut viața. I s-a tăiat capul. Și trecut pe calendar în ziua de 12 mai. De ce? Pentru că n-a vrut să fie nici homosexual, n-a vrut să fie nici desfrânat, ci aștepta clipa pe când se va căsători ca să întemeieze o familie frumoasă și să aibă copii normali. Ei, lucrul acesta nu-l percep foarte mult și dintre contemporanii noștri, ai voștri. V-am dat un exemplu, dar vă mai dau unul. Ioan Balacu a trăit în viacul al 17-lea, dar vă dau unul mai recent. Acum Ioan Balacu a fost ortodox, dar vă dau un exemplu de pe aria spirituală apuseană. Este vorba de orașul Torino. Acum voi o să ajungeți și acolo, lumea umblă foarte mult. În Torino e o catedrală mare și în catedrala din Torino este Giurgiu Mântuitorului. Din când în când îl deschid și lumea se poate închina, dar nu la asta am vrut să mă opresc, ci la altceva. Pe la începuturile veacului trecut, a veacului 20, 1920 și ceva, 30, Torino fiind centru universitar, unul dintre băieții de la facultate, o facultate laică, era foarte credincios și foarte sportiv. Și a făcut un pact cu colegii lui. Aveau nevoie de el, pentru că era un fotbalist nemaipomenit și în același timp și un alpinist bun. Ce pact a făcut el cu colegii lui? Voi veniți cu mine duminica la biserică, și eu mă duc cu voi la toate competițiile sportive. Și așa s-a întâmplat. Și se spune că niciodată n-a fost așa plină catedrala din Torino de tineri ca și atunci, datorită acestui tânăr care se numea Pier Giorgio Frassati. Din nefericire, a murit prin anul 5 de facultate. Și a fost îngropat în catedrală. Când vermele la Torino, pe partea din stânga, vezi, sunt niște morminte și pe unul scrie Pier Giorgio Frassati. Și vă veți aduce aminte că a fost un mare sportiv, dar în același timp un mare iubitor de Dumnezeu și de biserică. Am putea da multe alte exemple. Încă unul vă mai dau și apoi gata. Aniversăm anul acesta un secol de la Marea Unire, nu? Da, poate vi s-a mai spus și la școală. La 1 decembrie 1918, Transilvania noastră s-a unit cu Regatul României. Unul dintre tineri învățători, încă nici nu era însurat, a fost dus pe front, a venit acasă, a participat la 1 decembrie 1918 la adunarea de la Alba Iulia. A fost un lucru nemaipomenit, care l-a marcat pentru toată viața. S-a întors în satul lui, dimineața făcea orele cu copiii și după masă hoinărea pe câmp, dar spunea oamenii că vorbește de unul singur. S-a luat la bănuială, nu fi ceva în regulă cu el, vorbește de unul singur.
El, de fapt, nu vorbea de unul singur. Știi cu cine vorbea? Cu țara frumoasă și mare, cum a ajuns atunci la 1 decembrie 1918. Și acum vă și citesc ce vorbea cu țara. Pentru că într-o zi s-a dus tiptil pe urmele lui inspectorul școlar să asculte ce vorbește de unul singur. Eu văd că ești alta, eu văd că ești fericită, eu simt bucuria și noua ta viață, te-aș mângâia ca pe un copil de-ar fi să trăiesc veacuri. Câmpiile tale, codrii tăi, apele tale, toate-mi vorbesc de negrăita ta fericire, patria mea. Nu ești pământ mort, nu ești vânt, nu ești apă, ești suflet ce tremur de bucuria libertății. Așa scrie, relatând ce s-a întâmplat, Iona Gârbiceanu. Ați auzit de acest scriitor? Dacă n-ați auzit, să nu uitați ce vă spun acum. Iona Gârbiceanu este un scriitor mare, înmormântat în Cluj, în cimitirul central, care a scris și novele și romane. Acum nu vă pun eu să le citiți pe toate. Dar Liceanu din Ioară, pentru că personajul principal e de vârsta voastră să citiți. Licean Odinioară. Ei, zic mai departe, referitor la acest învățător tânăr care vorbea cu țara, din nefericire relatarea lui Iona Gârbiceanu se termină tare trist, pentru că nu toți iubeau țara, nici acum nu iubesc toți, nici acum. Și acum sunt prăpădiți care nu-și iubesc țara. Ei, iată cum se termină relatarea lui Iona Gârbiceanu. Tu știi cât am dorit să te văd așa cum ești acum, cu toate lanțurile sfărâmate, să străluciri de întreaga ta tinerețe și frumusețe. Credeam că îți vor cădea la sfintele tale picioare adoratorii cu sutele de mii să te vadă, să te admire, să te cunoască, să te iubească. Credeam că te va face o linșe de biserică de jur împrejur și tu vei fi altarul. Și iată ce văd. Fiți atenți. Asta e oarecum profetic. Că a văzut atunci, dar vede astăzi. Iată ce văd. În jurul tău e larmă. E alergare. E neînțelegere. E ură. E ceartă. E suficient să deschideți televizorul și asta vedeți. Oamenii se zbat după lucruri trecătoare. Și veșnică frumusețe, veșnică avuție, ești dată uitări. Să-l citiți pe Iona Gârbiceanu. Acum, cu cuvântul cu care am început, voi și să știți. Este îndemnul Sfântului Pavel, făcut vouă, făcut nouă, făcut tuturor oamenilor. Nu toți oamenii îl bagă în seamă. Ar fi extraordinar dacă toți tinerii noștri ar băga în seamnă acest cuvânt din epistola către Filipeni. Vi-l mai citesc o dată ca să-l țineți, să nu-l uitați. Acum eu nu mă îndoiesc că îl veți mai uita, dar îl veți mai citi din Scriptură și apoi vi-l veți aduce aminte. Să fiți fără prihană și curați, fii a lui Dumnezeu neîntinat, în mijlocul unui neam rău și stricat, întru care străluciți ca niște luminători în lume.